A treia sesiune, deci a treia predică din această miniserie de predici pe care am intitulat-o Răpirea Bisericii. Răpirea Bisericii, fericita noastră nădejde în vremuri întunecate, pe care eu și cu tine le trăim. Ceea ce eu expun în aceste predici nu e altceva decât credința mea. Vreau să fie clar lucrul acesta. Este credința mea în Cuvântul lui Dumnezeu, așa cum îl înțeleg. Pentru că despre lucrurile astea s-au vorbit și se vorbesc foarte multe și am auzit și noi, așa cum v-am mai spus, am auzit atâtea mesaje. Poate unii dintre voi ați și citit cărți, ați citit unele articole și nu știu cât ați stăpânit subiectul acesta până în prezent. Dar sunt convins, cu ajutorul Duhului Sfânt și atenția noastră maximă la ceea ce Cuvântul lui Dumnezeu ne transmite, că se va sădi în noi siguranță și în ceea ce înseamnă acest subiect, să zic mai întâi, extrem de important și până la urmă această realitate din calea afară de puternică și anume răpirea bisericii. Cuvântul Domnului în epistola lui Pavel către Tit, capitolul 2, versetele 11 până la 13 inclusiv, spune așa: căci harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, nu pentru o categorie aparte, nu pentru evrei, pentru toți oamenii, pentru toate neamurile, fără deosebire, a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. El s-a dat pe sine însuși pentru noi, ca să ne răscumpere din orice fără de lege și să-și curețe un rod care să fie al Lui plin de râvnă pentru fapte bune. Am citit întreg pasajul, dar noi ne concentrăm asupra următorului aspect, și anume harul lui Dumnezeu care a fost arătat. Hristos, Domnul, deci, a venit pe pământ, pentru că El este întruchiparea harului. Conform Evangheliei după Ioan, capitolul 1, versetul 17, noi aflăm că harul nu e o doctrină teologică, nu e un concept biblic, nu e o idee, harul este o persoană, numele Lui Iisus Hristos. Amin. Hristos, deci, a fost arătat. Și dacă a venit Hristos, Mântuitorul nostru, ați văzut în versetul 14 ce a făcut El, a venit să-și dea viața ca jertfă, a venit să ne răscumpere. Hristos, Domnul, și lucrarea Lui răscumpărătoare și înțelegerea noastră asupra ceea ce înseamnă jertfa sa, ne învață, ne educă, ne îndrumă să trăim cum? Să trăim așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Ochii bisericii trebuie să fie ațintiți spre Hristos și evenimentul excepțional numit răpirea noastră, răpirea bisericii. Amin? Duhul Sfânt este Cel ce ne învață să nu privim în altă parte, să nu privim spre mormânt, spre cimitir, să nu privim spre moarte, chiar dacă în jurul nostru moartea își face simțită prezența la tot pasul. Tu să nu-ți ațintești privirile spre moarte, spre cimitir, spre mormânt, ci privirile tale să fie spre nădejdea
binecuvântată, spre fericita ta nădejde și anume spre răpire. Amen? Asta zice și Scriptura și în Evanghelia după Luca. Duhul Sfânt ne transmite cuvintele astea. Însuși Mântuitorul este Cel ce le rostește. Luca, capitolul 21, versetul 28. Când vor începe să se întâmple aceste lucruri, ce? Când realizezi și îți dai seama că noi trăim în vremurile sfârșitului, nu fi concentrat la balamucul și haosul care îi declanșat deja în lume, pe planeta asta. Cu tot ceea ce se întâmplă la ora actuală și cele ce vor mai urma și de aici mai departe, și chiar și noi, biserica, până să fim răpiți, vom mai vedea. Vom mai vedea ce înseamnă tăvălugul, avalanșa asta care a pornit la nivel global, mondial, sub anumite aspecte, da? Când veți vedea, deci, versetul 28, când veți vedea întâmplându-se aceste lucruri, voi să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră se apropie. Aleluia! Lăudați să fie Domnul! Deci să nu ne concentrăm atenția spre zăpăceala pe care diavolul a declanșat-o în lume și care capătă accente tot mai grave de la o zi la alta. Am putea să fim absorbiți pentru că prin firea noastră pământească mai lucrează în noi acea curiozitate bolnăvicioasă care vrea să știe și una și alta. Lucruri lipsite de importanță, care nu trebuie să constituie interesul nostru. Auzi ce a zis Iisus? Când veți vedea întâmplându-se aceste lucruri, voi să vă uitați în sus. O metaforă. Că nu vrea Hristos să stăm cu capul ridicat și la stele să ne uităm. E o metaforă. Voi să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele. Adică ținta noastră și concentrarea noastră este spre fericita nădejde pe care o avem. Mirele vine să-și ia mireasa. Aleluia! Asta e postura corespunzătoare a celui credincios și nu alta. Apocalipsa, capitolul 22. Ultima carte a Scripturii și chiar ultimul capitol din Biblie. Apocalipsa 22. Vreau să vă atrag atenția asupra 3 versete. De ce 3 versete? O să vedeți. Apocalipsa 22, versetul 7. Și iată, eu vin curând. Ferice de cel ce păzește cuvintele prorociei din cartea aceasta. Versetul 12. Iată, eu vin curând. Și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. Versetul 20. Cel ce adeverește aceste lucruri zice: da, eu vin curând. Amin. Vino, Doamne Iisuse. Amin. Și într-o paranteză scurtă. Nu știu dacă ați fost atenți și preocupați să vedeți cum se încheie Sfânta Scriptură. Toate zecile de mii de cuvinte care au fost scrise în această carte de la Geneza și până la Apocalipsa, să vedeți ce a găsit Duhul Sfânt de cuvință să lase consemnat pentru ultima dată. Ia uitați. O singură propoziție. Versetul 21 din Apocalipsa 22. Harul Domnului Iisus Hristos să fie cu voi, cu toți. Amin. Amin. De ce predic și eu și am ales să fac lucrul acesta fără să mă bat niciun milimetru? De ce am ales să predic Evanghelia Harului lui Dumnezeu? Pentru că asta este tot ce contează. Harul este însăși Hristos. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Revenim la cele 3 versete pe care le-am citit și mai cu seamă la propoziția aceasta. Eu vin curând.
Sunt cuvintele lui Iisus. Acum, e o întrebare legitimă pe care o putem pune. Doamne, Tu de 2000 de ani a zis lui Ioan treaba asta, că vii curând. Asta nu sună că ar fi prea repede sau prea curând. Că au trecut 2000 de ani. Am cercetat cuvântul Domnului și studiind, am găsit că termenul pentru adverbul ăsta sau locuțiunea asta adverbială, și anume curând, în curând, este în limba greacă, adică limba în care a fost scris în original Noul Testament, tachus. Și tradus direct din greacă tachus, nu indică spre o perioadă de timp. Adică, eu îi spun unui prieten de-al meu, Beni, Ștefi sau oricare de aici, auzi, o să vină în curând la tine. Asta indică, nu știu, o perioadă. Jumătate de oră, un ceas, câteva ceasuri. Deci cuvântul din original, dacă vă veți uita la un moment dat, la subsolul paginii, și Cornilescu traduce. Adică în momentul în care sunt consemnate cuvintele astea, eu vin curând, la subsolul paginii stă scris repede. Deci, termenul nu indică spre o perioadă anume de timp, ci indică spre rapiditatea unui moment. Cât de urgent este un moment. Cât de accelerat este un moment. Și atunci, tachus, deci înseamnă deodată. La clipială. Și ne aducem aminte de cuvântul pe care îl avem în 1 Corinteni și îl citim chiar acum, în 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 52. Am citit eu întreg pasajul potrivit cu subiectul pe care îl dezbatem și îl studiem și vă aduc aminte de cuvântul. 1 Corinteni 15 cu 52. Într-o clipă, într-o clipită din ochi, trâmbița va suna, cea din urmă, morții vor învia nesupuși putrezirii, și v-am spus ce înseamnă lucrul acesta. Cei ce au murit în credință, au plecat deja din viața asta în credință, în Hristos, din toate viacurile, da? Își capătă ei mai întâi trupul de slavă, că ei nu sunt în trupul de slavă încă. Ei primesc trupul de slavă și apoi noi, cei vii care vom fi rămași aici pe pământ, vom fi răpiți și vom căpăta și noi același trup de slavă pe care Mântuitorul ni l-a pregătit. Slăvit să fie Domnul! Deci, ei vor învia, se vor îmbrăca în neputrezire, vor căpăta trupul de slavă și apoi noi vom fi schimbați. Cum? Într-o clipă, la o clipeală din ochi. Tachus. Asta a vrut să spună Iisus pentru biserica Lui. Deci, ce am citit noi în Apocalipsa 22, cele 3 versete, e mesajul lui Hristos direct pentru biserică, nu pentru lume. Aveți grijă. Eu vin și vin deodată. Știți ce repede o să fie răpirea? Ia uitați-vă la mine, toți. Vă rog, fiți atenți pentru câteva secunde. Știți ce repede va fi răpirea? Ia priviți-mă. Atât. Nu mai e clipit din ochi. Nici nu-ți dai seama când clipește. Clipiala e atât de rapidă încât ți imaginea nici nu ți se duce din fața ochilor, dar te-ai clipit din ochi. Atât de repede o să fie. Numai biserica, pentru că asta e rezervat numai bisericii. Momentul ăsta e rezervat doar bisericii lui Hristos. Doar celor născuți din nou. Din toate confesiunile creștine. Numai biserica o să audă glasul mirelui. Mire care va zice atât doar. Veniți aici! Și când s-a auzit glasul ăsta într-o clipă, la o clipeală din ochi, ne-am dispărut. În următoarea clipă, dacă putem să spunem așa, noi vom sta în prezența lui Iisus. În cerul,
în trupurile de slavă, în trupurile de aceeași calitate și de aceeași esență cum este însăși trupul lui Isus. Vom avea un trup nou. Ce frumos o să fim atunci! Vom fi o încântare pentru îngeri. Miliardele de îngeri, serafim, heruvim, cele 4 făpturi vii, cei 24 de bătrâni, vor privi de-a dreptul șocați, dacă pot să spun așa, și uimiți, slava Domnului care ne va acoperi. Pe noi, cei ce suntem ai lui Isus. Conform cu ceea ce am citit din Tit 2, 11 la 14, îți spun atât, biserică, nu lăsa pe Satan să-ți fure această fericită nădejde. Momentul în sine al răpirii, diavolul nu mai poate împiedica ca tu să fii schimbat și transformat. Dar ce îți poate fura? Nădejdea asta. Să nu fii sigur de realitatea aceasta. Să trăiești în confuzie. Nu-i mai cazul nostru, că noi auzim cuvântul lui Dumnezeu de acum și suntem luminați de Duhul Sfânt prin cuvânt. Amin. Să fim întemeiați în această fericită nădejde. Amin? Amin? 1 Tesaloniceni, capitolul 1, spune cuvântul așa, în versetul 9. Ei înșiși istorisesc ce primire ne-ați făcut și cum de la idoli v-ați întors la Dumnezeu, ca să slujiți Dumnezeului celui viu și adevărat și să așteptați din ceruri pe Fiul Său, pe care l-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Observați aici că în 2 versete, sub anumite aspecte, este încadrată toată viața noastră de credință. Noi, deci, ne-am întors la Dumnezeu, l-am acceptat pe Iisus ca Domn și Mântuitor în viețile noastre. Am fost aduși în dragostea Tatălui ca să slujim Lui. Mai întâi. Și apoi să trăim așteptând pe Fiul Său din ceruri, pe Cel înviat dintre cei morți a 3-a zi, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Ce înseamnă mânia viitoare? Nu-i vorba de iazul de foc, că Pavel, când scrie bisericii din Tesalonic, deci se adresează bisericii, nu lumii. Noi suntem mântuiți, deci am scăpat de ea. Exclus lucrul acesta, că și aici se pot încurca mulți. Păi noi dacă suntem mântuiți, deci noi am scăpat de ea. Nu mai există pericolul să ajungem în ea. Potrivit cuvântului lui Dumnezeu pe care trebuie să-l înțelegem corect. Amen? Aici e vorba despre mânia care are să se descopere după cei 7 ani de domnie ai lui Anticrist. Mânia lui Dumnezeu. Sunt destui și destule voci, destui creștini și destule voci în creștinătate care susțin că biserica va fi în necazul cel mare. Adică biserica va traversa perioada celor 7 ani de domnia lui Anticrist. Și atunci părerile sunt împărțite. Biserica o să fie răpită la mijlocul necazului cel mare, deci după 3 ani și jumătate. Alții spun că după toți cei 7 ani biserica va fi răpită. Repet ce am spus în începutul mesajului. Ceea ce eu vă propovăduiesc și vă predic este credința mea în cuvântul lui Dumnezeu pe care Duhul Sfânt mi-l descoperă. Nimic altceva. Și ei zic, ăștia, vocile din creștinătate,
care susțin că biserica o să fie necazul cel mare. Ce înseamnă necaz cel mare? Persecuție. Creștini, pregătiți-vă de persecuție. Am auzit titlul unui mesaj care circulă și are zeci de mii de vizualizări de câteva zile. Un predicator cunoscut din țară. Creștini, pregătiți-vă de persecuție. Și indicați pe treaba asta. Da? Să ne pregătim, zic ei, pentru persecuție, prigoniri, că intrăm în necazul cel mare. Eu întreb, oare așa să fie? Aceștia susțin și zic că dacă noi, ca biserică, ca și creștini, intrând în necazul cel mare, vom trece prin toate testele și cuptoarele fierbinți, păstrându-ne credința, o să fim mântuiți. Dacă nu, ne așteaptă flăcările și văpaia iadului. Cât de puțin înțeleg acești oameni despre ce înseamnă mântuirea pe care ne-a dus-o Hristos. E o palmă dată lui Iisus să spui treaba asta. Că tu vei fi mântuit prin necazurile pe care trebuie să le suferi, prin cuptoarele fierbinți, prin persecuție, prin sânge, prin apă, prin foc. E o palmă dată pe obrazul lui Iisus. Pentru că mântuirea este numai prin Iisus. A sângerat El îndeajuns până la ultima picătură de sânge, ca tu să nu mai trebuiască să-ți vergi nicio picătură de sânge pentru mântuirea ta. Nu vorbim despre faptul că pentru că ești creștin și copil al lui Dumnezeu nu suferi. Vei suferi. V-am spus ce înseamnă această suferință pentru împărăție. Dispreț, ocară, rușine. Sub multe aspecte. Sub multe aspecte. Dar nici de cum altă suferință. Să-ți accepti tu boala și necazul, să accepti răul care ți se întâmplă, ca fiind planul lui Dumnezeu în ceea ce privește desăvârșirea ta, asta înseamnă o ofensă gravă adusă lui Hristos. Și numai așa, dacă, zic ei, îți păstrezi deci credința și rămâi neclintit prin cuptoarele fierbinți și persecuții, o să fii mântuit și o să fii răpit. Dacă nu te dovedești tare la foc, la teste, tu nu ești răpit. Oare așa să fie? Vă citesc încă o dată cuvântul. 1 Tesaloniceni 1:10. Să așteptați din ceruri pe Fiul Său, pe care L-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Mânie viitoare nu înseamnă iazul cu foc și pucioasă. Repet, mânie viitoare înseamnă dezlănțuirea mâniei lui Dumnezeu pe pământ. Pentru locuitorii de pe pământ care împreună cu Balaurul, deci cu Satan, cu fiara, cu anticristul, cu profetul mincinos, au pornit într-un act suprem de rebeliune și de răzvrătire împotriva lui Elohim, împotriva Creatorului. Noi, fiindcă am crezut, suntem izbăviți de iad, frați și surori, Biserica Domnului. Suntem izbăviți de iad. Mânia lui Dumnezeu atunci când, la sfârșitul celor 7 ani de domnia lui Anticrist, se va dezlănțui pe pământ. Peste cine? Peste cei ce n-au primit Evanghelia. Vorbim acum despre oameni, dar mânia lui Dumnezeu e îndreptată împotriva Satanei, în primul rând, și a cohortelor lui de demoni care încă acționează în sfera asta a Universului, numită planeta Pământ. Și vor fi și oameni afectați de mânia lui Dumnezeu atunci, evident. Dar pe atunci, biserica, tu și cu mine, nu mai suntem aici. Ai auzit? Nu mai suntem aici. Și aminul tău să înseamnă, Doamne, eu asta cred. Nu așa să fie. Aminul tău să însemne, Doamne, da, eu asta cred. Aceeași epistolă, de data asta, capitolul 5, versetul 9. Să fie și mai clar. Fiindcă Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie,
Ai auzit? Fiindcă Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie. Dar la ce ne-a rânduit? Să căpătăm mântuirea prin Domnul nostru Iisus Hristos. Dar ce mântuire? Dar nu suntem noi deja mântuiți. Opa, stați, nu vă grăbiți. Mântuirea e o lucrare complexă. Noi suntem deja mântuiți, adică salvați de ea. Dar mântuire nu înseamnă doar salvare din ea. Mântuire înseamnă să experimentăm bunătatea, dragostea și binecuvântările lui Dumnezeu în trupurile noastre, aici și acum. Aleluia. Sănătate, împlinire, prosperitate în toate felurile și în toate privințele, binecuvântat să fie Domnul. Amin. Ca în final mântuirea, știți cu ce se încheie? Toată lucrarea asta complexă pe care Hristos a făcut-o pentru noi, suferind, murind, învind și înălțându-se la dreapta Tatălui, totul culminează cu răpirea ta. Adică căpătarea trupului de slavă pe care cât te-ai rugat pentru el, nu-l primești acum decât atunci. Deci asta e binecuvântarea care încheie și pot să spun încununează toate celelalte binecuvântări pe care noi le-am primit deja prin Hristos, că suntem ai Lui. Și la asta face referire cuvântul Domnului. Nu suntem rânduiți pentru mânie, mânia lui Dumnezeu care se va descoperi când? Atunci, la sfârșitul celor 7 ani de domnia lui Anticrist. Aici, pe pământ, da? Dar noi nu mai suntem aici. Că noi am căpătat deja trupul de slavă și am fost răpiți. Binecuvântat să fie Domnul! Aceeași epistolă, capitolul 4, și vreau să citesc câteva versete, începând de la versetul 13. Un text cunoscut, pe care l-auzim mai cu seamă la priveghiuri și în mormântări. Dar asta e o învățătură din calea afară de puternică, care trebuie să se așeze în noi și care face chiar subiectul mesajelor acestei serii pe care am început-o. 1 Tesaloniceni 4, de la versetul 13 până la 18 inclusiv. Nu voim, fraților, să fiți în necunoștință. Adică, știți ce vrea să zică Pavel? Împreună cu ceilalți apostoli, că el vorbește în numele mai multor slujitori. Nu voim. Deci nu zice nu vreau, nu voim. Să sfătuiți el cu frații că trebuie să mai scrie bisericii și una și alta. Nu vrem, fraților, să fiți dezinformați. Asta înseamnă să fiți în necunoștință. Deci dacă Pavel, la îndemnul Duhului Sfânt, a scris ceea ce urmează să vă citesc mai departe și ceea ce urmează să vă citesc mai departe, înseamnă că este un lucru extrem de important pe care noi trebuie să-l asimilăm. Amin? Sunt realități spirituale pe care trebuie să le stăpânim. Nu voim, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Iată în adevăr ce vă spunem prin cuvântul lui Dumnezeu. 2 puncte. Noi cei vii. Și acum Pavel s-a inclus și pe sine. Atât de puternic a fost el ancorat în momentul răpirii, încât nu s-a exclus pe sine. Dar el n-a prins răpirea. Ce n-a prins Pavel și toți apostolii Domnului minunați, o să prinzi tu și cu mine. Aleluia! Aleluia! Ce vă spunem prin cuvântul Domnului, 2 puncte. Noi cei vii, care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți. Căci însuși Domnul, adică Hristos, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Ca și în Corinteni. Învierea asta înseamnă nimic altceva decât îmbrăcarea cu trupul de slavă. Nu vă imaginați că ies din morminți, din cimitire, din morminte și cimitire. Ei nu mai sunt acolo. Trupul unora a putrezit deja, al altora e în putrefacție. Vorbesc despre sfinți, copiii lui Dumnezeu. Căci însuși Domnul, repet, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos, apoi noi cei vii care vom fi rămas.
vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel vom fi totdeauna cu toți. Mângâiați-vă, dar, unii pe alții cu aceste cuvinte. Amen?